Bine ai venit în librăria noastră! După cum probabil știi, cărțile cumpărate de aici sunt protejate cu un sistem performant de criptare marca Adobe. Din acest motiv, ele vor putea fi citite doar după autorizarea prin programul Adobe Digital Editions, instalat obligatoriu pe un calculator. Cum te autorizezi? Simplu! Imediat ce ai cumpărat cartea, o vei vedea în contul tău CorrectBooks sub forma unui link. Pasul 1. Salvezi linkul pe computer și ții minte unde îl pui. E un fișier cu extensia .acsm. Pasul 2. Intri pe site-ul Adobe și cauți programul Adobe Digital Editions. E simplu de instalat și îți va permite atât să citești cât și să-ți organizezi toate cărțile electronice. Pasul 3. Îți autorizezi computerul. Dacă nu ai deja un cont Adobe, te înregistrezi acum. În fereastra asistentului apeși butonul Get an Adobe ID Online. Completezi câmpurile cu adresa de e-mail, parola, nume, prenume, oraș, țară și cod poștal și gata! Înapoi la asistentul Digital Editions, te loghezi cu adresa de e-mail și parola cu care tocmai te-ai înregistrat. Acum ești gata să deschizi cartea abia cumpărată. Pasul 4 și ultimul. Cauți fișierul descărcat pe computer la pasul 1 și îl deschizi cu un dublu click. Odată descărcată în calculatorul tău, cartea poate fi trimisă printr-un e-mail pe orice cititor specializat. Poți muta cartea pe maxim 5 aparate diferite. Pentru mai multe detalii vizitează și secțiunile Protecția cărților, Întrebări frecvente și Cum citesc o carte electronică. Asta e tot! Lectură plăcută!